Nu ai cum să nu fii martorul, pentru că tu acum trebuie să asculți acest răspuns. Dacă asculți acest răspuns, înseamnă că martorul însă și-l ascultă. Tu trebuie să fii faptul tău de a fi. În faptul tău de a fi apare ascultarea, draga mea. Dacă această ascultare este însoțită de ok, cu asta sunt de acord, cu asta nu sunt de acord, atunci în mod implicit înseamnă că există o minte acolo care cataloghează. Dacă pur și simplu există ascultarea fără niciun fel de ascultător, dacă există doar ascultarea fără niciun fel de ascultător, atunci înseamnă că e doar martor. Dacă aveți voi întrebări, mai sunteți cu mine? Da. Andreea, mai ești? Da. Super. Bine. Bine, dragile mele. Haideți să mergem la ultima întrebare de astăzi și cea mai frumoasă, zic eu. Ca de obicei, draga mea, întrebările tale au miez, sunt extrem de profunde, extrem de frumoase. Și mă încântă lucrul acesta chiar foarte mult. Tu spui așa, Hei, Namaste, Namaste și ție. Care e rostul martorului? Și de ce trebuie să-l descoperim dacă el oricum dispare într-un final, fiind un gând în minte? Foarte bună întrebare. Cred că nu știu dacă cineva i-a pus această întrebare lui Srimuji sau lui Adyashanti sau oricui alea realizarea. Nu mi-amintesc. Deci spuneam că e o întrebare foarte bună și continui tu. Fără acest martor, nu ne prindem că-s gânduri? Cea de-a doua întrebare. Și la final adaugi. Pentru mine, prezența lui a fost puternică 2 zile, după care a dispărut. Deci, să ne reîntoarcem la începutul întrebării tale, draga mea. Care e rostul martorului și de ce trebuie să descoperim dacă el oricum dispare într-un final, fiind un gând în minte? Rostul martorului este de a lăsa căutătorul fără niciun rost. Rostul martorului este de a te scoate în afara rosturilor, în afara scopurilor minții. Nu, putem spune că te scoate și din minți, da? Metaforic vorbind. Rostul martorului este acela de a aboli mintea. Martorul, dacă vrei, draga mea, este acest gând de eu sunt, este gândul primordial, faptul de a fi. Spuneam că absolut tot ceea ce există și viețuiește are acest simțământ de a fi, sau eu sunt. Firește că până în vârsta de 6 luni de zile, poate un an, chiar până în jurul vârstei de 3 ani se conturează foarte clar, da? Tu nu știai că ești. Elementul acesta de eu sunt, el a apărut primul, dar nu știai conceptual vorbind că ești. Nu spuneai în fiecare clipă eu sunt, eu sunt, eu sunt. Nu. Pur și simplu erai. Puii de Jingo Biloba pe care i-am aici, pur și simplu ei sunt. Acest fapt de a fi sau martorul este elementul primordial căruia îi se adaugă manifestarea. El este, dacă vrei,
sclipirea primordială a manifestării. Da? Este transcendentul, absolutul, divin, supremul, Dumnezeu Tatăl, sau oricum vrei să-i spui, pentru că El nu poate fi numit. Și apare o primă vibrație. În tradiția indiană unii spun om și așa mai departe, încep cele 36 de tatve, cele 80.000 de nu știu ce și așa mai departe, okay? Dar apare o primă vibrație, o primă manifestare în acest vid complet. Este eu sunt. Este faptul de a fi. Faptul de a fi sau eu sunt martorul, prezența, ființa, iubirea, sunt unul și același element. Sper că ți-e clar ceea ce ți împărtășesc, da? Este unul și același element. Faptul de a fi acum și aici este unul și același element pe care îl are o floare, da? Îl ai tu. Faptul meu de a fi și faptul tău de a fi sunt una, nu pot să fie diferite. Rostul martorului este de a te scoate, spuneam, în afara oricărei mărturii și implicit de a te scoate în afara oricărui concept sau de a te dezgoli, de a te goli complet, de a rămâne complet nud conceptual vorbind. Și când vorbesc complet nud conceptual vorbind, vorbesc inclusiv la elementul de corp. Ideea că ai un corp este și acesta un element care pur și simplu îl poți dezbrăca. Pentru că atâta timp cât această idee este acolo, atunci în mod implicit ceva va fi de apărat și ceva va fi de, știu eu, negat. Când realizăm cu adevărat rostul martorului, noi suntem martorul. Când realizăm cu adevărat rostul martorului, noi suntem martori. De-abia în momentul în care am realizat acest eu sunt, am înțeles în mod implicit ce anume vrea să spune Sri Nisargadatta Maharaj prin acest eu sunt. E acea poveste extraordinar de frumoasă cu un tânăr canadian care merge la Sri Nisargadatta Maharaj și îi spune că de mic a fost preocupat de iubire și de Dumnezeu și că nu știe cum au curs lucrurile, dar pur și simplu a simțit impulsul de a veni în India, iar acolo a intrat un alt impuls de a sunt impulsuri. Pur și simplu pare hazard, dar nu vedem că e martorul, de fapt, acela care cumva are grijă de viață. Pentru că el e viața însăși. Și a intrat într-o librărie, unde a văzut cartea lui Sri Nisargadatta Maharaj. A citit cartea lui Maharaj de seara până dimineața, le-a citit, și după care a venit și a început să vorbească cu Maharaj. La un moment dat, discutând despre iubire și Dumnezeu, el a început să spună că atunci când meditezi, intră într-o stare de suspensie și Maharaj îl întreabă, îi spune, bun, stai un pic, ce anume înțelegi prin meditație? Corpul, așa cum am spus, îmi intră într-o stare de suspensie, mintea aproape că nu există și așa mai departe. Și Maharaj îi spune, foarte bine, continuă. Ca în final să-i explice faptul că atât conceptul de Dumnezeu, cât și cel de iubire, cât și cel de martor, în esență, sunt doar simple plăsmuiri ale minții noastre. În această stare de martor apare mintea cu tot ceea ce ea plăsmuiește, cu întreaga conceptualizare. Și la final, după discuția respectivă, tânărul spune, Maharaj, te-am înțeles perfect, nici nu știu cum să-ți mulțumesc. La care Maharaj îi spune, foarte bine, dacă m-ai înțeles, ce practici o să faci de acum încolo ca să nu pierzi stare? Și el spune, Maharaj, te-am înțeles perfect, nu se pune problema unei practici. Starea va continua de la sine. Și spune, pentru că te-am înțeles, am înțeles foarte clar ce anume spune în Biblie, înainte de Abraham eu am fost, sau eu sunt cel ce sunt, și așa mai departe. Toate aceste
perle a non-dualității, toate aceste esențe ale non-dualității îți sunt foarte clare în momentul în care ai recunoscut martorul. În momentul în care ai recunoscut martorul, ele sunt foarte clare. Nu ai cum să nu fii martorul, pentru că tu acum trebuie să asculți acest răspuns. Dacă asculți acest răspuns, înseamnă că martorul însă și-l ascultă. Tu trebuie să fii faptul tău de a fi, în faptul tău de a fi apare ascultarea, draga mea. Dacă această ascultare este însoțită de ok, cu asta sunt de acord, cu asta nu sunt de acord, atunci în mod implicit înseamnă că există o minte acolo care cataloghează. Dacă pur și simplu există ascultarea fără niciun fel de ascultător, dacă există doar ascultarea fără niciun fel de ascultător, atunci înseamnă că e doar martorul. Care e rostul martorului? Tocmai asta am spus. Și de ce trebuie să-l descoperim dacă el oricum dispare? Pare foarte logică, profundă întrebarea ta. De ce trebuie să-l descoperim? Pentru că noi îl suntem. Trebuie să-l recunoaștem. În momentul în care recunoaștem martorul, absolut întreaga lume dispare. Inclusiv această întrebare dispare. De ce? Imediat o să-ți spun. Pentru că în momentul în care descoperi în tine acest eu sunt, vezi că nu ai cum să nu fii acest eu sunt atâta timp cât ești în planul manifestării. Identitatea mea temporară, draga mea, sper să-ți fie foarte clar, identitatea mea temporară este acest eu sunt, este acum aici. În fața lui eu sunt este mintea, este lumea. Dar în spatele lui eu sunt este absolutul, este supremul, este nemanifestatul pur, este Dumnezeu. Mă întreb dacă adică dacă realizezi ceea ce-ți spun. Pentru că e foarte simplu, e uimitor de simplu și în același timp e delicios de sublim. Nu e o trinitate. Nu e o trinitate, știu că seamănă foarte bine cu trinitatea creștină, Dumnezeu, Fiul și lumea. În esență, este doar o multiplicitate sau, dacă vrei, putem să-i spunem o trinitate al celuiași absolut. Absolutul se manifestă, în primul rând, ca și eu sunt. Iar eu sunt este cel care e una și aceeași cu absolutul, că nu poate să fie desprins de absolut. În eu sunt apare mintea care se manifestă ca și lumea. În eu sunt apare mintea care nu e disprinsă niciunul de altul. Singurul element este să vezi cu adevărat acest eu sunt și atunci vei vedea că tu visezi lumea, că lumea este ireală. Sau, așa cum spunea Buddha, absolut totul este iluzie. Dar nu la modul că, pentru că oamenii înțeleg deseori greșit acest element că lumea este ireală. Deci, domnule, lumea este ireală, pot să dau pe ăsta cu mașina, pot să-l faierez pe ălalt, pot să-i fac lui ăla nu știu ce și nu așa. Nu. Acest eu sunt este iubirea însăși. Apare o profunzime care este mult mai mare decât ceea ce cunoaștem noi legat de sentimente și așa mai departe de trăiri. Trebuie să-l descoperim pentru că el este cel care ne-a adus aici și el este cel care ne duce acasă. Este exact cum spune Sri Nisargadatta. Găsește-l pe eu sunt pentru că el este cheia ta spre libertate. Recunoaște-l pe eu sunt fără gânduri pentru că el este cheia ta spre libertate. Sper să aibă sens ceea ce cu drag îți împărtășesc. Spuneam că e o întrebare foarte frumoasă și are miez. Deci, prima oară mintea află despre martor, află despre eu sunt. Despre sine, ok? După care urmează momentul în care ea se resoarbe în eu sunt. Este prima fază.
Pur și simplu în acest moment pot să văd că pot trăi fără gânduri. Că pot să mă exprim fără gânduri. Pur și simplu există doar vorbirea, fără un gânditor care să vorbească. Pur și simplu, eu sântul din mine vorbește acum, eu sântului din tine. Există doar vorbirea și ascultarea. Dacă l-ai recunoscut pe acest eu sunt, draga mea dragă, atunci există doar vorbirea și ascultarea. Nu există un vorbitor și un ascultător. De asta spun că eu sunt este iubirea care nu mai are pe cine să iubească. Pentru că pur și simplu e o curgere perfectă, delicioasă. Este o îmbrățișare a prezenței și ceea ce apare ca prezența ta este firește văzut ca fiind propria mea prezență. Ceea ce apare ca prezența mea este văzută propria ta prezență. De asta spun că eu sunt este iubirea. Sri Nisargadatta spune foarte profund: descoperă-l pe eu sunt, pentru că el este iubirea. Și de ce trebuie să-l descoperim dacă el oricum dispare? Îți spuneam pentru că el este etichetul tău spre acasă. Este etichetul tău spre libertate. Pentru că altfel e ca și cum ai spune că tu ești în clasa a 12-a, dar tu n-ai trecut 1-5, tu n-ai făcut așa ceva. Ce e aia? Clasele 1-5, tu nu știi să scrii, nu știi nimic despre toate acestea. Ori nu poate să fie așa. Recunoașterea acestui eu sunt este fundamentul acestei luminări, pentru că în recunoașterea lui eu sunt, ok, în recunoașterea martorului, draga mea, căutătorul dispare, regăsindu-se ca fiind cel veșnic căutat. Eu sunt este fără gânduri, este simțământul de a fi și este simțământul veșniciei însăși. Îl vezi pe chipul lui Sri Nisargadatta, pe chipul lui Ramana Maharishi. În față pare că e mintea, sau dacă vrei, undeva la periferie este mintea. Gânduri, emoții, senzații, stări, sentimente. Nu înseamnă că ele nu există, nu înseamnă că le neg, sau nu, pur și simplu, ele jubilează. Sunt de o frumusețe magică. Adânc în centrul este faptul meu de a fi. Este conștiința, prezența. Prezența mea îmbrățișează toate aceste manifestări, gând, sentiment, emoție, trăire, stare. Și prezența mea, la rândul ei, este îmbrățișată complet de absența mea, de Suprem, de Dumnezeu Tatăl. În absența mea absolută apare o prezență pe care oamenii o numesc naștere. În această naștere apare gândul, mintea, pe care oamenii o numesc lumea. Și în această lume apar 10 milioane, de miliarde de făpturi, de ființe, de fenomene, care toate sunt de vis, dar mintea le numește ca fiind viața mea. Wow, ce simplu! E foarte simplu. Deci, de ce trebuie să descoperim dacă el oricum dispare într-un final? Da, dispare într-adevăr într-un final. Foarte bine ai prins acest miez. El dispare într-un final pentru că
el însuși se întoarce acasă. El dispare într-un final în fiecare noapte. Când ești la somn, mai știi tu că ești? Ce poți să spui tu noaptea în somn că mai ești martorul? Sporăilă mai rămâne. Noaptea în somn, sentimentul tău de a fi, inclusiv în care apare corpul și mintea, faptul că ești o femeie, că te-ai născut, că ai atâția ani, că iubești, că urăști, că vrei, că poți, că faci, că treci, că înțelegi, că ești foarte inteligentă, pentru că, într-adevăr, toate elementele astea, ți-am zis, simt de inteligență sclipitoare. Dar nimic din toate acestea nu mai poți lua în somnul profund. Dacă ești onestă, vei vedea că absolut nimic din toate aceste elemente nu le-au, inclusiv inteligența ta, înțelegerea ta, pentru că ea are anumită profunzime. Dar nu poți lua acolo. Nu mai poți lua nimic cu tine. Papa și spunea foarte frumos, te duci la un film foarte bun. Da? Ești alături de o ființă dragă și te duci la un film foarte bun. Excepțional de bun film. Și ieși afară și te întâlnești cu cea mai bună prietenă. Și te întreabă, draga mea, ia spune-mi, cum e, ce ai văzut la filmul ăsta? Ce ți-a plăcut? Și tu stai, nimic. Ce îmi spui despre el? Nimic. Așa e și cu somnul. Doar nimicul mai rămâne. Doar non-dualitatea mai rămâne din tine. Descoperirea acestui martor, draga mea dragă, este tocmai a muri înainte de a muri. Rolul martorului, da? Care e rolul lui? Asta întreb tu. Care este rostul? Scuze, da? Care este rostul martorului? Rostul martorului este să mori înainte de a muri. Rostul martorului este să înrop moartea în inima vieții veșnice. Sper să aibă sens ceea ce îți împărtășesc. Dacă el oricum dispare într-un final, fiind un gând în minte, da, dispare într-un final, dar nu este neapărat un gând în minte. Este singurul gând care este disociat de minte. În el apare mintea, în faptul tău de a fi apare mintea. Nu poți să îți apară mintea fără să fii. Minții îi place, are o mulțime, creează o mulțime de bolborăseli și sunt o mulțime de științe, de graniță. Wow, mintea care sunt unii acum care vor să-și conserve mintea peste 50.000 de ani, nu știu ce să mai facă, tot felul de experiențe și așa mai departe. Dar toate acestea sunt fantezii pentru jocul copiilor. Tu trebuie să fii, e prima condiție. Da? Când aveai 3 luni, scumpa mea, nu știai nimic despre tine. Nu știai că ești fată, femeie, nu știai că te-ai născut, nu știai că ai părinți, nu știai că ai frați, surori, nu știai că trăiești în România, nu știai că planeta asta se cheamă Terra și așa mai departe. Nu știai că există alte planete. Pur și simplu nu erai închinat de cunoaștere. Este exact cum spune acea parabolă pe care v-am mai spus-o, că la început oamenii locuiau în rai și acolo aveau pomul vieții veșnice și pomul cunoașterii binelui și răului. După vârsta de 3 luni ai început să muști din mărul lui Adam. Glumesc, noi toți am făcut asta, din mărul condiționării, da? Al cunoașterii binelui și răului. Și a început să apară, pe tine te cheamă așa, faci aia, faci cealaltă și așa mai departe. Ești despățită de X, de Y, după care ai aflat că dragostea este cea care te împlinește și așa mai departe. Sunt o mulțime de elemente. Ai aflat că ai nevoi, că până atunci nu aveai nevoi, pur și simplu doar îți făceai nevoi. Nu aveai nevoi. Inclusiv simțământul mândriei noastre al persoanei apare după aceea. E ca un paradox. Cât suntem mic, facem un scutece și la moarte din nou facem un scutece. La bătrânețe. Nu realizăm că pur și simplu e un paradox. Și între cele două există mândria. Sau credința, sau cunoașterea, sau diferite alte elemente care pot să apară.
Fără acest martor, nu ne prindem că-s gânduri? Nu prea. Înțelegi. Deci, tot un gând din minte înțelege, poate chiar trăiește o anumită intuiție vis-a-vis de ceea ce spune Muji, ceea ce spune Atmaji, Papaji și așa mai departe, că de fapt gândurile sunt cele care te gândesc și te trăiesc pe tine. Înțelegi cumva asta, dar e un alt concept care înțelege. Nu este o înțelegere non-discursivă, nu este o înțelegere non-duală. Înțelegerea non-duală sau intuiția non-duală, așa cum îți spuneam, în cazul acelui tânăr care a ajuns la Sri Nisargadatta, este momentul în care îl recunoaștem pe acest eu sunt. Mai era un videoclip drăguț cu un tânăr rus care se duce la Sri Muji și avea 3 întrebări. Și Sri Muji începe să vorbească și îi spune, bun, ceva te atrage, fapt, ce urmează? Și ăsta se prinde și spune nimic, nothing. Și e foarte frumos că în momentul în care el se prinde, Sri Muji și Baba îl întreabă, zice, bun, și celelalte 2 întrebări la care el râzând, nu, pentru că ți s-a clarificat. Odată ce s-a clarificat acest eu sunt, tu ești viața. Ce gând ar mai putea să întrebe despre viață? Tu ești viața, pot să apară anumite, nu știu, îmbogățiri sau împărtășiri. Uneori, de exemplu, poți să discuți cu o altă ființă care are realizarea. Dar, în esență, este curgerea vieții însăși. Și acest martor este chiar acum, chiar aici. Chiar dacă să spunem că martorul se resoarbe în absolut, în Parabrahman, în Dumnezeu Tatăl, așa cum spui în ultima parte, pentru mine prezența lui a fost puternică 2 zile, după care a dispărut. Păi, nu știu ce să-ți spun. Nu știu exact la ce te referi, dar în esență, prezența acestui martor. Martorul este prezența însăși. Dar hai să zicem că trebuie să te exprim cumva și atunci are sens, da? Prezența martorului a fost 2 zile. Păi da, și el a dispărut. Dar unde a dispărut? Pentru că trebuie să dispară în tine, în suprem. El se reîntoarce înapoi acasă, în patria infinitului. Chiar acum, chiar aici, eu nu pot să vorbesc fără să fiu martorul. Deci, odată, martorul se resoarbe în absolut, în transcendent. Ok? Te duce înapoi acasă, în Parabrahman, în ceea ce erai tu înainte de a te naște și ceea ce vei fi la 777 de miliarde de ani după ce această cunoaștere, eu sunt, această structură materială, nu va mai fi. Ok? Bun. Dar aspectul de martor în același timp rămâne aici. N-aș putea să mă exprim. Martorul însăși este cel care se exprimă acum. Martorul însăși este cel care se exprimă. Nu știu dacă vă e clar și reușesc să mă fac înțeles. Nu văd de ce nu ai intrat, pentru că ar fi fost util să intri și să discutăm, să vedem cum vezi tu. În Satsang să vedem cum vezi tu acest element. Fără acest martor nu ne prindem că-s gânduri. Spuneam că nu. Părerea mea directă este că nu ne prindem până la un anumit punct, e adevărat. Dar nu ne prindem în profunzime, ne prindem pentru că implicit ai o anumită, să zicem, vârstă și implicit o anumită experiență de viață și vezi că gândurile te-au momit. Vino la mine, te-au atras toată viața și ți-au făcut promisiuni deșarte. Vezi asta și e foarte bine. E o anumită formă de maturitate spirituală. Dar în momentul în care recunoști martorul, atunci pur și simplu totul dispare. Totul se resoarbe, se retrage cumva în aspectul manifestat al Supremului nemanifestat.
După care, inclusiv acest prim aspect manifestat, această vibrație primordială, nediferențiată, ce mai rămâne? Ce mai rămâne când nimic nu rămâne? Pentru mine prezența lui a fost puternică 2 zile. Pentru mine e puternică și acum, dar într-adevăr a fost probabil primele 7-8 luni de zile a fost cea mai intensă. Și la Tole, dacă mă amintesc bine, vreo 6 luni de zile a fost... La scurt timp, nu mai știu, după ce l-am recunoscut pe acest eu sunt, am avut absorpția completă. Pentru că acela dinainte de naștere și de după moarte nu poate fi sub nicio formă atins de cuvinte. Despre eu sunt mai putem încerca floricele și așa mai departe. Martorul este bucuria nediluată de a fi, sau cum spunea Sri Ramana, este fericirea. Îmi place de multe ori să spun că este fericirea însăși sau extazul extazului. Și dacă simți că are sens ceea ce îți împărtășești sau nu, draga mea, și nu era, spuneam, era util să fi fost aici, nu înțeleg după care a dispărut. Probabil că vrei să spui s-a reîntors acasă. Da. Oricum, sper că s-au mai clarificat câtuși de puțin lucrurile. Mă bucură mult întrebarea ta, pentru că spuneam că are profunzime. Adică ai văzut niște lucruri pe care, în general, puțini sunt cei care le văd. Asta cumva trebuie să fie foarte clar, da? Există absolutul transcendent. Eu sunt, sau faptul că acum aici sunt. În eu sunt apare mintea și în minte apare întreaga lume. În esență, vreau să vă spun că lucrurile sunt uluitor de simple și este exact cum spune Sri Ramana. Află simțământul tău de a fi, pentru că el este sinele sau Dumnezeu însuși. Tot Sri Ramana spune, adevărul ultim e atât de simplu. Și apoi, tot ceea ce e de înțeles va înțelege, va curge de la sine. Odată ce l-ai descoperit pe acest eu sunt, descătuiești viața care curge ca viața. Nu ești un fel de ascet, nu ești un fel de... Nici n-aș spune că respingi, nici n-aș spune că fugi după anumite lucruri, pur și simplu vezi că ele înfloresc în prezența ta și că sunt dezvăluite, exact așa cum sunt. E ceva acolo, e intuiție profundă în momentul în care îl descoperi că acest eu sunt, pentru că pur și simplu știi că ăla care a făcut până acum a avut grijă să-ți bată inima și să respiri noaptea în somnul profund, are grijă de întreaga ta existență. Cumva, dacă vrei, tu, persoana, te dai la o parte și, în sfârșit, Dumnezeu are loc în tine ca tine.
Pentru că până atunci persoana poate să aibă o mulțime de elemente spirituale, să învețe o mulțime de lucruri, dar Dumnezeu nu va încăpea acolo. De-abia în dispariția, moartea persoanei, spuneam, această moarte înainte de a muri, face ca Dumnezeu să-și rea locul în Dumnezeul pe care dintotdeauna ești. Află-L pe Eu Sunt, pentru că El este libertatea însăși. Te îmbrățișez cu un drag. Om, Namaste. Mulțumesc! Namaste! Namaste, Namaste! Mulțumesc pentru participare! Mulțumim și noi! Cu mult drag! Da, mulțumesc, mulțumesc! O seară minunată vă doresc!